interviuri cu oamenii de succes, oameni de afaceri, care noi vrem să dăm ca un exemplu, știi? Că vrem ca să crească Republica Moldova, oamenii fug foarte mulți oameni peste hotare, 130 de oameni de zi. Pentru că noi am început deocamdată, pe noi am început să fac chestia asta ca să încep să ne învăț pe așa. By what they do and the situation in the country is we have a lot of people abroad. They don't want to come back in the country. They don't want to invest in the country too much. So when we get people, influential people, or that have a good example, and he's trying to do videos that they can share their principles, so he can encourage the local people that stay in the country, their businesses and so on. Spune că el pentru noi e un exemplu de lider, da? He says that you are an example of leadership for us, so we want to, that's why we want to do an interview with you. Okay. Well, I think that will go both ways. Clearly, he's an example to me already of what he's trying to do. Și tu de asemenea ești un exemplu pentru noi. Și de obicei când noi învățăm unii de la alții, merge în ambele direcții. Thousands of people, subscribers and people that watch him online. So there will be many people seeing this video. Noi vrem să dăm cât mai multă valoare. Noi nu suntem zgârciți ca să dăm valoare la oameni, ca oamenii să înceapă chiar din toată inima să înceapă să facă ceva. Să înceapă ca familiilor să aibă ce mânca, chiar elementar. Sunt unii familii Republica Moldova care ei nu arată fața asta, știi? Dar... So what he's basically trying to do is encourage the people that are here to start something and to give value to people, not only, give them a perspective of jobs and so on, and to encourage them to help their families and to make a good living for their families. Okay. Because many people in Moldova, even if they don't have what to eat, and the basic needs. Yeah, the basic needs, they will not show that. You will not see that. They are not complaining because they don't think this is a right thing to do. But they're also proud people. Yes. Cel mai mult ce au nevoie, oamenii au nevoie să schimbe gândirea, știi? Asta poate să nu ne ocupăm, oamenii să schimbe gândirea. So what they do with everything that he is trying to do is to change the mentality, to change the thinking of people, because a lot of people think very wrong. Ok. Hai, dacă tu poți să-mi spui ceva despre el. Noi am pornit, da, Igor? Am pornit, da? Dacă se poate prezenta și să-mi spui ceva despre el, da? Ca să putem să știm cu ce se ocupă, ce face, de cât timp, ca să fie foarte ok pentru noi asta. So what he wants you to share is some things about your life, what you were doing, what was your career, and so on. So share a little bit about yourself. Okay. I grew up as, in our country, fairly difficult situation because my mother and father divorced. My mother... El a crescut într-o situație destul de dificilă, părinții lui au divorțat când el era destul de mic. And my mother had remarried, and my stepfather was alcoholic. Și mama lui s-a recăsătorit și soțul ei a fost alcoolic. And eventually they left, and I lived with grandparents for a period of time. La un moment dat ei au plecat, pur și simplu și el a locuit cu bunicii. I ultimately ended up with my great aunt and uncle through high school. Și atunci când era adolescent, a ajuns la unchiul și mătușa lui, acolo a locuit. But somebody did for me what I think you're doing for others, is encourage me to get an education.
Și cineva a făcut cu mine ceea ce încerci tu să faci de obicei. M-a încurajat ca să primesc instruire, să merg la școală, să fac bine în domeniul ăsta. I attended a university, it's called Colorado School of Mines, and it's in our country a very respected school for mining engineers. Și el a mers la școala de minerit din Colorado. Este o școală destul de prestigioasă pentru zona lor și acolo am învățat. That led to a career with the large electrical distribution and generation company in the state of Texas that needed coal, and I became a coal miner, worked my way through the organization, eventually directing our largest coal mine. Și asta m-a ajutat într-un fel să mă lansez în cariera mea de minerit, adică ceea ce a făcut, ei furnizau cărbune pentru o firmă care genera electricitate. What I found, and this is what I'll share with anyone, it was when I first started caring about my employees, that my employees started recognizing me as a leader, and I believe would do above and beyond because they knew I cared about them. Și este un principiu pe care l-am învățat din cariera mea și care îl împărtășesc cu orice om cu care mă întâlnesc, este că atunci când eu am început să arăt grijă față de angajații mei, față de oamenii care erau în compania mea, ei au început să simtă valoare în asta și ei au început să dea mai mult decât eu mă așteptam de la ei. Deci, grija față de ei au început să o simt foarte, foarte bine. Atunci a început să devină lider, da? Când a început să dea mai multă grijă. So that's the moment you became a leader, when you started caring about... I believe so. Yeah. Eu cred că da. Un principiu foarte bun. So good principle. there's a principle and a famous quote that is quoted often is people, they don't care how much you know. Este un citat destul de faimos care spune că oamenilor nu le pasă prea mult de cât tu cunoști, de câte lucruri tu știi. Da. Until they know how much you care. Până când nu știu cât de mult îți pasă de ei. So there's some really easy things to help people, and I'm going to give credit to this philosophy to a famous football coach, Lou Holtz. Și eu o să mă refer și la un antrenor de fotbal care, what's his name? Lou Holtz. Lou Holtz. Și el are o filozofie destul de răspândită în lume. 3 things. 3 lucruri el vorbește. Do right. Fă ce-i drept, Corect. Do your best. Fă ceea ce poți mai bine. Treat others like you would like to be treated. Și tratează-i pe ceilalți așa cum vrei ca ei să te trateze. Super. There's 3 universal questions. Și sunt 3 întrebări universale. Questions people will ask is, the first question is, can I trust you? Și prima întrebare care oamenii și-o pun când te văd, pot să am încredere în tine? Are you committed? Ești dedicat? And do you care about me? Și îți pasă de mine? Super. If you can answer those 3 questions, Și dacă răspunzi la aceste 3 întrebări, people will follow you. oamenii te vor urma. Super. So it boils down to 3 things: trust, commitment, and love. Și deci el reduce toată filozofia lui la 3 principii. Încredere, dedicare și dragoste. So trust is fundamental, and it starts with integrity. Încrederea este fundamentală și it starts with Integrity. și începe cu integritatea. You treat everyone fairly. Dacă îi tratezi pe toți egal, You're honest. dacă ești onest,
The next is, are you committed? And you do that through your actions. Și dedicarea tu o arăți prin acțiunile pe care le faci. Can people depend on you? Își pot oamenii pune încrederea în tine. Pot depinde de tine. If you say you're going to be there, you're there. Dacă tu le-ai promis că ai să vii undeva la o anumită oră, ești acolo. And then treat others as you'd like to be treated. It's the golden rule. Și ultima este regula de aur. Da? Tratează ceilalți cum vrei ca ei să trateze. Brings in humility, Asta vorbește despre smerenie, despre umilință, compassion. despre compasiune. Super. Da. The reason I like that is everybody can remember it. It's not difficult. Motivul din care mie îmi plac aceste trei principii, ele sunt foarte ușoare și foarte ușor de ținut minte. Nu trebuie mare... Mai filozofie, Da. să complicăm lucruri, să facem așa de... So we don't need to complicate things. And it's every relationship. It's a husband and wife. Și se aplică în orice relație, între soț și soție, It's a family. între familie, familie cu copii, It's your church. în biserică, It's your business. în afacere, Any opportunity to lead. If you orice can, oportunitate de a conduce. if you can lead with trust, Dacă poți conduci prin încredere, commitment, dedicare Da. and love. și dragoste. Super. Cred că asta nouă în Republica Moldova și nu ne ajunge. Ca și nu avem companii mari, companii globale. Grigore thinks that this is the thing that we are missing in Moldova, and probably because of this, we don't have big companies or, Oamenii corporations. s-au învățat să gândească numai la dânșii, nu să dea cumva. Când se gândește că se dea cumva So ceva, people are îi very sunt used to scârciți. think about, you're only about you, your place, your home, not more broader than this. But this starts with leaders. And so we had an opportunity yesterday to talk to a business leader, and that was my first question to him was, do your managers know their people? And what I followed up was, I said, I would just start off, print out a list of all the employees for each manager, and ask your manager this simple question. I would like you to tell me something about each one of these employees. And I don't want to talk about work right now. Tell me about that employee. Is that employee going through a tough situation? Do you know? Ieri, el vorbește despre o întâlnire care a avut-o ieri cu un lider tot de business și vă zic el, prima întrebare care i-a pus-o a fost asta. Tu îți cunoști oamenii? Managerii tăi știu oamenii din echipa lor. Știu și el zice, noi nu vorbim despre chestii de business doar. Noi vorbim despre lucruri personale. De exemplu, cum e familia unui angajat sau ce se întâmplă în viața lui personală. Adică și el i-a recomandat să facă o listă cu toți managerii și fiecare persoană care este în echipa managerului și să spună câteva lucruri despre persoana asta. La fiecare angajat să facă chestia asta. If we had an employee, and we had an organization that had 600 employees in a coal mining operation, there are certain jobs that were mission critical. Spre exemplu, angajaților, ei aveau cam 600 de angajați și unele posturi erau critice, adică nu puteau fi înlocuite, trebuia să fie acolo tot timpul. And if I knew Viorica was going through a difficult situation with her family or her husband, și dacă el știa că un angajat avea o situație destul de dificilă acasă, cu familia sau copiii sau ceva se întâmpla, maybe that was the day we didn't put Viorica on that mission critical situation because we knew our employee. Dacă știam că cineva are o situație dificilă, atunci noi nu puneam în locuri care sunt critice, care sunt absolut necesare să fie focusat la maxim. Adică ei, și asta se întâmpla deoarece ei cunoșteau foarte bine ce se întâmplă cu fiecare. Familie, da?
Da. Dacă el avea probleme, o punea Într-un loc un pic mai ușor. unde el poate să meargă acasă cu 2-3 ori înainte, sau poate să fie mai flexibil, da? So you would put another person in the critical position, and he can go a little bit earlier at home, or this is can affect. Each situation was unique. Fiecare situație unică și ei într-un fel în particular discutau lucrurile astea. But it required our supervisors to think about the person. Dar într-un fel îi motiva pe supraveghetori sau manageri ca să fie atenți cu fiecare persoană, să cunoască situația fiecăruia. When you can get your supervisors, your managers, to thinking about their employees more than just the work. Atunci când supraveghetorii sau managerii, vorbind așa, gândesc la persoane mai mult decât la post, la ceea ce se întâmplă la lucru, atunci schimbă situația. Super, super. Când oamenii se gândesc la oameni, nu se gândesc numai că el e angajat și el trebuie să facă ceva. El merge persoană la persoană, da? So you are working from one person to another, not on the job perspective, you know, the job needs to be done. Cineva spunea că dacă nu te gândești la bani, tot timpul o să ai mai mulți. Somebody said if you are not thinking about money, you know, you will have more money because you are not focused on them. Te gândești la oameni, cum So oamenii if you are thinking about people, the job will be done. Absolutely. And far better than you ever had seen before. Și de obicei, munca sau serviciul se face mult mai bine decât a fost înainte, din cauza că tu te gândești la oameni. There is nothing like getting a team pulling together. Nu există nimic mai prețios decât să ai o echipă care merge în aceeași direcție și împreună. I was sharing the story yesterday. There's a famous, it's actually, they built videos in Seattle. It's a fish market. And in this fish market, they have so much fun working together in a fish market that people will come to see them working. Vezi că într-o companie din Seattle iau o rețea de magazine de vânzare de pește, da? Și zic că oamenii sunt așa de bucuroși să lucreze împreună, că oamenii care vin, oamenii care vor să cumpere pește, dar vin numai ca să-i privească pe dâns cum ei să înțeleg unul pe altul și că de bine lucrează împreună, nu neapărat să cumpere pește. Another author has written about the value of telling somebody, well done. Și un alt autor menționează faptul că cât e de important să-i spui unui angajat că a făcut o treabă bună, că s-a descurcat foarte bine. Even if it's the smallest improvement, it's recognized. Chiar dacă este o creștere destul de mică, oricum el se merită de încurajat. Da. It's honest. It's not self-seeking, but it's looking to see where there is improvement and recognizing it. Da, nu este ceva prin care tu încerci să te afirmi pe tine, adică e o chestie care în mod natural tu te uiți la progresul persoanei și o încurajezi chiar dacă fac pași mici. La moment, câți lideri conduci eu? At the moment, how many people are you leading? That's interesting. At the moment, I'm retired. La moment, eu m-am pensionat deja. Super. But I have found myself in a leadership position in our church. Dar nu m-am oprit aici, pentru că mi-am găsit o poziție de lider în biserică, adică încerc să... Am înțeles. Dar câți lideri a gestionat? Cel mai mulți, câți lideri a gestionat? If you can share with us, how many people did you work with, you know, as supervisor of... My largest operation was a little over 600. Cea mai mare operațiune a lui a fost de 600, adică... 600 de lideri. Da. Da. Și fiecare lider câte persoane în care... My last position at my work, I had influence over several thousand.
My last title was Director of Operational Excellence. Mhm. And so I was in charge of encouraging each one of our mine site to excellence. Ultima lui poziție, de fapt, a fost într-un fel director pe operațiunile de excelență în mina lor și avea mii de angajați pe care el practic îi influența. Deci nu erau autoritate, dar era o influență pe care el o avea peste mii de oameni. Ok. Întrebare. Cum să crești o echipă de la 5 oameni la 500 de oameni? Okay. Grigori's famous question. How you can grow a small team into a large team? Like, for example, from 5 people to 500 people or something like that. Okay. It's a very, very crisp answer. You have to earn the right to grow, okay? You have to earn the right to grow, and I'll go into that. Deci trebuie să câștigi motivul creșterii. Sau dreptul de a crește. Da? Dreptul creșterii. Ce înseamnă asta? El o să explică. So it's by delivering results. Prin a obține rezultate. Once you deliver results, you will find that the team will start pulling together. Everyone likes a winner. Atunci când îi motivezi pe oameni prin rezultate, pentru că rezultatele întotdeauna îi adună pe oameni împreună și toți vor să câștige. Toți au competiția asta, da? The important question is, who do you want on that team? Întrebarea importantă este cine va fi în echipa aceea. So the interviewing process, the selection process. Procesul de selecționare, de angajare, asta e foarte important. I would always say, take your time. Întotdeauna aș spune, nu vă grăbiți. Do not bring on someone that will be counter to your dream and your aspiration. Nu luați în echipă pe cineva care ar lucra contra visului tău sau împotrivă, da? One of the harder things for me was when I would move into a position and there were people that could not see how much better it would be if we cared about our people. Cel mai greu pentru el a fost atunci când el lua o nouă poziție și avea în echipa lui oameni care nu înțelegeau de ce este important să avem grijă de oamenii de echipa noastră. Deci, and then ultimately there had to be a party, and that's difficult. Și atunci când trebuia să fac, de exemplu, o sărbătoare corporativă sau ceva, știi, pentru angajați, era foarte dificil pentru persoane. So you build, you earn the right to grow. Deci trebuie să-ți câștigi dreptul de a crește. You do that by the 3 principles I spoke to earlier. Și faci lucrul ăsta prin cele 3 principii care le-am spus mai înainte. Because that is going to build a team, and I say. Pentru că asta va construi, va zidi echipa, o va pune împreună să lucreze. When that team starts performing. Și atunci când echipa începe deja să dea rezultate, da? You will grow. Asta va aduce creșterea. Ok, super. Ce sisteme poți să faci, da, să pui în companie, care le implementau ei, ce sisteme, care nu dă voie, că ții sub control. Adică tu poți să vezi tot asta, ce se întâmplă, da? Dacă îți dai seama că dacă sunt 6.000 de angajați sau 7.000 de angajați, tu trebuie să ai unele sisteme, unele programe, care tu trebuie să ții sub control chestia asta. Ce foloseau ei? Ok, sistemul, tu te referi la cum poți măsura, da? Da, cum poți măsura, cum poți vedea tot asta, cum poți, ca manager, da? Speaking about systems, you know, in a big company, what was the process of
controlling the quality, the work, the measurements that you used for, to see how the progress is going and so on. Yeah. Because for the big ones, you cannot control everybody, like in a small company. Yeah. So it's important. It's important to measure the things that are important to success. Deci este foarte important să măsurăm lucrurile care sunt importante pentru succes. Indicii, da? We would often say, if you don't measure, you can't improve. Și noi de obicei spunem așa, dacă nu măsori, tu nu poți crește. Da. Dar nu te poți îmbunătăți. Da. So that measurement is going to be business specific, things that for us it was the cost of product. Spre exemplu, pentru fiecare companie, măsurătorile sunt diferite, pentru că depinde de specific companiei. Pentru ei, ca și minerit, pentru ei era foarte important costul produsului lor, da? A ceea ce aveau ei de vânzare. Another key for us was our safety of our employees. So o altă măsurătoare pentru ei foarte importantă era siguranța angajaților. So we would measure incidents that deci would ei tot happen. măsurau incidentele sau accidentele care se întâmplau în mină sau, We were able to achieve a success of being the safest large coal mine in the United States. Și ei au ajuns să fie una dintre cele mai mari și cele mai sigure mine din Statele Unite. When our employees knew we were interested in their safety, every year that we had superior safety performance, we always met our targets on cost. Și când angajaților știau că asta este o valoare pentru ei foarte important, pe care ei o măsoară, întotdeauna prețul la produsul lor era foarte mare. Pentru că asta era o valoare care, într-un fel, se balansa una pe alta. An important thing about the measurement at a company level, you need to translate it individually to what that means to each employee, what they do to contribute to that. And they would have 1-2 measurements, not much. Și chestia asta trebuia să o transform ce înseamnă, adică pe bucățele, ce înseamnă pentru fiecare angajat partea asta a siguranței. Și pentru fiecare în parte era 1-2 măsurători pentru siguranță, da? So every employee, they knew the company goal. Ei știau, fiecare angajat știa scopul companiei. Da. And what their goal. Și care este scopul lor. And if you could break that down to where it's simple, și dacă, but tied to the success. Și dacă poți, într-un fel, să le faci cât mai simple, dar care, într-un fel, să aibă o conexiune directă cu succesul. So they know what I do matters. Pentru că ei să știe că ceea ce fac eu contează. How a leader should be. Friendly, nice, very authoritarian, or, how will you say the qualities of a leaders are? And this is so easy because it falls into those 3 principles. E ușor, pentru că eu le leg toate de cele 3 principii, da? So I'm going to start off by saying, how would you, as an employee, like your leader to be? Certainly friendly. Cum vrei, eu să încep prin asta, da? Cum vrei tu, ca și angajat, ca șeful tău să fie, da? Cum îți dorești tu ca el să fie? Prietenos, bineînțeles, nu îți dorești de altfel să fie. But understanding that we got to produce. Dar în același timp să înțelegi că noi avem ceva de obținut, da? And getting feedback when we've done well. Și să primim un anumit feedback atunci când facem lucrurile bine. So, treat others as you'd like to be treated. That's the kind of leader you want to be.
Deci, And you want to lead with principiul de example. a orda, care noi vorbeam, tratează pe ceilalți cum vrei tu să fii tratat, se aplică pentru leadership. Cât de des? I'm a strong believer, and it's not, it's a phrase that's been used, so I'll describe it a little bit. It's called servant leader. Eu sunt un creștin foarte puternic, care mă țin pe principiile, într-un fel. Și pentru mine, principiul de lider slujitor este un concept practic, adică nu e pur și simplu un concept. It's when you think about your people. Atunci când tu te gândești la oamenii tăi, tu ești un lider care îi slujește. We all win together. Și noi toți câștigăm împreună. Atunci când suntem împreună, atunci câștigăm. Ce faci atunci când oamenii manipulează? What you do when people are manipulating or, trying to... Când e și ei manipulează. Tu Yeah. When you are good with them, you are nice with them, speaking nicely to them, but they're, trying to... So, first principle, Primul principiu, da? never correct in public, Niciodată nu corecta în public, but after the event, dar după eveniment, soon, cât mai repede. you said, Îl tragi la... we need to talk. Îi spui, pur și We simplu, need to talk. trebuie să vorbiți. And I would simply explain, this is what I'm seeing. Și explici, uite ceea ce văd, ceea ce am observat. This is not our value. Asta nu este o valoare pentru noi. It's not contributing to team unity. Nici nu contribuim nici într-un fel la unitatea echipei noastre. Could I get your commitment that this will stop? And Aș I would putea say, să if your am într-un fel commitment- dedicarea ta și că vei înceta să mai faci asta. Nothing out of line. Firm, Deci, friendly, ferm, but they know. ferm, dar în același timp prietenos, da. And always get that commitment. Întotdeauna pune să fac să dedice la ceva, da? Să iau o hotărâre. Super. Răspuns la asta. He likes the answers. Ce faci când oamenii, de exemplu, când apare alt lider care duce viziunea ta, o duce în altă parte, încet și în timp o duce în altă parte? What can you do when you have another leader or another person that is in your team and is trying to move your vision a little bit in a different direction? What do you do with? Ai vorbit odată, două, trei ori cu dânsul și tot așa o ține. You speak with the person, in a way, trustworthy and nicely, but the person continues to do the same thing, So I'm going to start off by saying this. Always, and this comes from another teacher, Stephen Covey. Stephen Covey, Seek first to understand. Deci primul principiu este încearcă să înțelegi. So maybe let's keep an open mind. Hai să păstrăm o minte destul de deschisă, da? Să vedem ce se întâmplă. I want to understand. Eu vreau să înțeleg. I want to understand what they're seeing that maybe I'm missing. Poate ei văd ceva, ceea ce eu nu văd. We will discuss it. Și noi vom discuta despre asta. But ultimately, we've got to stay on the path. Now, maybe through that discussion, we alter how we're approaching this. Poate prin discuția pe care o avem, va trebui să ne ajustăm puțin, da? Adică scopul nostru sau despre ce vorba. I would reiterate the values and the direction that we're headed. And then again, I would get a commitment. De ceea ce eu aș vrea să facem, de obicei să reiterăm sau să punem un accent pe valorile noastre, ceea ce noi avem și întotdeauna nu să iau o decizie de dedicare înainte de a pleca de la întâlnire.
I don't ever want to lose that open communication. Nu vreau niciodată să pierd comunicarea deschisă cu oamenii. Because if somebody is seeing something that I'm not seeing, Pentru că atunci când cineva vede ceea ce eu nu văd, I want to hear it. eu vreau să aud ce are de spus. Interesant. Interesting. Very interesting. Ce faci când angajat vrea firma lui? What do you do? What do you do when your employee wants his? Tu ai vedere că. Tu l-ai crescut, tu l-ai învățat. Ok. El la tine a făcut toate gafele și după asta el. Okay. So when your employee wants to have his own business, you know, open his own business, you taught him everything. He made all the mistakes possible in your place, and now he wants to start something different. What do you do? Well, honestly, there is nothing you can do at that point. Fiind onești, tu nu poți să faci nimic în punctul ăsta. So, many companies approach that when they have Majoritatea companiilor, într-un fel, vorbesc despre asta la angajare. they sign a document when they come to work, non-compete. Și ei, într-un fel, semnează un document prin care ei se angajează să nu-ți facă concurență. Nu să fac concurență? Right up front. Deci, în momentul în care ei se angajează. Și dacă el îți face concurență după 4 ani de zile. And after 4 years, if he starts to compete. Well, then we would have legal grounds for suit. Înseamnă că avem, într-un fel, un principiu legal pe care deja putem să ne despărțăm unul de altul, da? Și suit, you mean to end the contract or to? No. If they left, Okay. started a competing company, Okay. and we had a contract that said they would not, we would have legal standing. Deci în momentul în care persoana semnează documentul ăsta și după o perioadă de timp începi să facă concurență, atunci tu ai dreptul legal să îl dai în judecată. Am noi ideea că companiile când sunt mici, oamenii repede fac chestia asta. Au venit, au văzut, s-au învățat și au plecat. For example, in Moldova, the smaller companies, it happens very much because people are coming and they see your idea, they steal your idea and they go and make a competitive business or. So some of that has to do with your legal system and the protections. Deci lucrurile astea ar trebui să fie undeva stipulate legal în lege sau, mă rog, ca să, într-un fel, să fie o oarecare protecție pentru antreprenorii care sunt. 3 lucruri cu care trebuie să se ocupe liderul în fiecare zi. 3 things that a leader should do every day. So I'm going to start with a Christian leader, okay? Okay. Voi începe cu un principiu pentru liderii creștini. I'm going to start my day with prayer and some time in the Bible because I want to get my heart right before I ever go into the work. Fiecare zi ca și un credincios, eu încep prin rugăciune și citirea cuvântului, pentru că eu am nevoie ca inima mea să fie într-o poziție corectă și apoi să mă pot duce să am relații cu ceilalți oameni, da? I'm going to spend time with my people. Și apoi voi petrece timp cu oamenii mei. I want to understand what they're facing. Eu vreau să înțeleg cu ce se confruntă ei. Third, I'm going to stay on priority. What really matters. Și numărul 3, eu mă voi ține de prioritățile mele. Eu trebuie să fiu foarte intenționat în asta.
you're always going to get telephone calls or somebody wanting to talk about something. În fiecare zi vor fi oameni care vor suna, cineva vrea să vorbească cu tine, adică vor fi diferite întreruperi din Cum trebuie să fii planificat? What really matters. ceea ce contează cu adevărat. And I will say, it actually starts the day before. Și prioritățile încep cu o zi în urmă. Piece of paper, pencil, here's what matters tomorrow. Și iei o foaie și îți scrii în fiecare zi, cu o zi înainte îți scrii ceea ce vrei tu să faci, ceea ce contează pentru tine. Anytime you're doing something that someone else in your organization can do, you're probably doing the wrong thing. Și atunci când tu faci ceva ce ar putea altcineva din organizația ta sau din business-ul tău să facă, atunci probabil tu faci un lucru greșit. Trebuie să-l deliezi. Da. Înseamnă că asta nu e o prioritate pentru Da, tine, da. adică dacă altcineva poate să-l facă. Cum arată o structură corectă? O structură corectă într-o firmă. Okay. How would you say that a right structure that will function in a business or in an organization? It's very, that's a unique question too. Every business is going to have their own unique structure. Dacă vorbești despre fiecare în parte, adică e o întrebare și un răspuns unic, pentru că fiecare business îi trebuie o structură diferită. I always like a flat organization, one that there's not too many layers. Mie întotdeauna mi-au plăcut organizațiile care funcționează într-un fel la nivel egal, pentru că ca să nu ai prea multe trepte, da? De supraveghere, de leadership, de... Then I'm going to find people that I can trust, that are committed, that care about people, to be the person that is responsible for that portion of the business. Și apoi eu voi găsi persoane cărora le pasă, care sunt responsabile și care sunt la locul lor, care le pasă de ceilalți oameni din echipă și ei vor fi supraveghetori peste ceilalți. And I'm never going to bypass that line. Și eu nu voi trece niciodată peste limita asta. If I see an issue here, I'm going to talk to that leader and let that leader deal with that issue. Și atunci când eu văd o problemă, eu nu mă duc direct la persoană și îi spun problema. Eu o să vorbesc cu liderul lui și el are grijă de el. If that employee thinks they can come to me and bypass that leader is no longer that leader. Și atunci când un angajat pur și simplu poate să vie direct la tine fără să rezolve local cu managerul sau liderul lui, atunci el nu-i... Perde autoritate. Da. And I would have that happen often. People would come to me with the problem. My first response, have you talked to your leader? Și oamenii vineau direct la mine de multe ori și prima mea întrebare totdeauna a fost: ai vorbit cu liderul tău? And what did they say? Și de obicei ce spun ei? No. And it'll stop when they realize that's the first thing I'm going to ask. Have you talked Și to atunci, și de obicei chestia asta îi oprea pe ei să mai vină din cauza că ei știau deja care va fi prima mea întrebare. Da, e foarte bun răspunsul. Fiindcă așa distruge tot sistemul. This way you destroy the whole system that needs to function. You don't let it propagate. Deci nu creezi mediu pentru a propăși sau pentru a succes chiar. I'll say it the same in our church. As an elder, people will bring issues to me. Spre exemplu, în biserică, dar oamenii vin, eu sunt în bordul de conducere și oamenii vin la mine cu diferite probleme. Have you talked to the person? It's my first question. Și prima întrebare pe care eu îi pun: tu ai vorbit cu persoana care ești în conflict? Super, super. Mie chiar îmi place. Adică cum se crește, am aflat un răspuns care îl căutam de mult. Cum să crești companii mari? I've gotten finally an answer for my question that I'm searching this answer for a long time. How to grow a bigger company. Earn the right to grow. Earn it. Câștigă-ți dreptul de a crește. Cum se face așa?
ca afacerea să susțină familia și nu invers. Din cauza afacerii, familia suferă. What can you do in order to make your business sustainable? So, I think, I'm not certain I understand. Let's ask again, re-clarify. Ideea este, el nu-i clar cu întrebarea. Da. Adică dacă tu poți un pic să explici. Cât timp să dedici afacerii și cât timp să dedici familiei, așa fel. Ideea care? Foarte mulți oameni de afaceri nu au familii, sunt distruși, familiile sunt distruși, sunt divorțate din cauza la afaceri. Da? Okay. So, speaking about family businesses, you know, many of the business people, they don't have, their family are separated, they don't have a good relationship with their kids, with their, you know, spouses. And many of them invest all their time in their businesses and they don't spend too much time with their family. How you can balance or how can you do that? Okay. Yeah, I understand. So I'm going to go back to what I originally said, because those three principles work with my company, they work with my family. Eu mă voi întoarce înapoi la cele trei principii care le-am spus la început, pentru că ele se aplică și pentru familie și pentru companie. With my family, it's got to start with trust, commitment, and love. So if they don't think I'm committed to them, deci cu familia mea trebuie să înceapă de aici, dacă ei au încredere în mine, dacă eu sunt dedicat lor și dacă ei nu văd că eu sunt dedicat pentru ei, adică partea asta suferă. Every relationship, every business you're in, if you'll follow those three, do right, do the best you can, and treat them as you would like to be treated, if you just think about that. Dacă te gândești la principiile să faci ceea ce e corect întotdeauna, să-i tratezi cu dreptate pe fiecare și să te comporți cu ceilalți așa cum vrei ca ei să se comporte cu tine, asta se aplică pentru orice business, pentru orice situație. One of the most valuable things anybody can have, and I would suggest that everybody should have. Cel mai valoros lucru care oricine poate să-l aibă is a mentor. Să aibă un mentor. A mentor, someone that has walked a successful family business. Un mentor care, într-un fel, merge foarte bine la capitolul ăsta și business și familie și ele merg foarte bine împreună. We'll give a quick example because it's real life to me. O să dau un exemplu care, într-un fel, e din viață, da, și e pentru mine. Da, nouă exemplu ne place, te dați mai multe. We like examples, so you can share examples. My son is very successful in the business that he's in. Fiul meu este de succes în businessul lui. He's being recruited by another company. Și el a fost recrutat de către o altă companie. But it's going to mean more time away from his family. Dar asta înseamnă că el va trebui să lipsească din familie foarte mult. Da, de asta și vorbim. Yeah, that's the thing I'm talking about. So he came to me. Așa că el a venit la mine. And I said, here's 18 pennies, 18 coins. Yes. Uite, eu am 18 monede. I took 13 back. Eu am luat din ele 13. Așa. His oldest daughter's 13. Fiica lui are 13 ani. 5 left. Încă 5 au mai rămas. I said, how important is that to you? Cât e de important asta pentru tine? He did not take the position that was going to require more time away. Și el nu a acceptat poziția de, într-un fel,
trebuia să fie plecat foarte mult. But the 18 pennies caused him to think and to Dar weigh. cele 18 monede l-au făcut pe el să gândească și să cântărească bine. Care valoare mai mare. Da. Second story, A doua istorie. son-in-law. Cum se zice? General, da. Daughter. Yes, sorry. He had an opportunity to advance to a managerial position. El a avut oportunitate să avanseze într-o poziție de manager. But it required a study to become certified. Dar el trebuia să învețe ca să primească un certificat pentru asta. A series of 3 tests. Deci trebuia să meargă prin 3 faze de testare, But a tremendous investment of time. dar foarte mult timp trebuia să investească în asta. But it was a short period of time. And it was going to put him in a position where it wasn't going to demand more time from him, but he was able to advance and help his family. So I always steer towards, if there's short duration of sacrifice, Da, și eu întotdeauna mă țin de principiu, dacă este, într-un fel, mai puțin sacrificiu în ceea ce ține de timp, he achieved that managerial position, he's able to help his family even more. și acum el chiar a acceptat o poziție care nu-i trebuia așa de mult timp, dar el a avansat în timp pentru că, oricum, crește. One of the principles from Stephen Covey, Un alt principiu de la Stephen Covey, begin with the end in mind. începe întotdeauna cu sfârșitul în minte. What do you see Ceea ce vezi la sfârșitul and what path is it to get there? și care este calea de a ajunge acolo. Ultima întrebare. Last question. Cum să faci compania, da? Ca să lucrezi fără tine. How you can make your company work without you, without you being present. Okay, so that's perfect because I didn't finish talking about mentor. Deci, perfect. Întrebare perfect, pentru că eu încă n-am terminat de vorbit despre mentorare, da? You should have a mentor. Tu trebuie să ai un mentor You should have a mentee. și tu trebuie să ai o persoană pe care tu să o mentorezi. And that is the person you're going to develop to be there when you don't have to. Și aceea este persoana pe care tu o dezvolți pentru ca ea să fie în poziția ta atunci când tu nu ești. And I'm going to use another example from faith, a man of faith. Voi folosi un exemplu a unei persoane credincioase. Jesus had 12 Iisus a avut apostles, 12 ucenici, but 3 very close. dar 3 foarte apropiați. His inner circle. Deci cercul lui de influență. And Peter became one of the leaders of that early church. Și Petru a fost cel care a fost, într-un fel, piatra cei care s-a început prima biserică. Da? So he had him prepared Deci el l-a pregătit pentru asta, when he couldn't be there. atunci când el nu va fi. Indiferent cât de mare companie ar fi, principiile se lucrează. It doesn't matter how big your company is, these principles are working. Absolutely. It's the law, it's from John Maxwell, the law of the inner circle. Deci este o lege pe care John Maxwell vorbește când vorbește despre leadership și el vorbește despre cercul tău de influență, da? Those are the people you pour your life into. Deci sunt oamenii în care tu îți investești viața. Mulțumesc mult. That's Asta it. mare ajutor. Thank you very much. No, I enjoyed it. Da. Enjoyed it. S-a bucurat. Dacă noi mai strângem întrebări, să punem în grup și mai strângem întrebări și o să fie aici la retreat, mai dăm multe întrebări. Okay. Grigore says, I will post the videos. If people will have more questions, then we will have another time of discussion. And probably the retreat people can ask more questions. Yeah, that'd be wonderful. Ok, bun. Okay. Thank you. Mulțumim mult.